Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce se întâmplă pentru tine pe dragoste, bani și carieră, casă, familie, prieteni, dar vreau să văd și surpriza pentru tine. Să începem cu dragostea, să vedem care este situația ta în momentul de față. În momentul de față văd aici foarte multă suferință și un posibil sfârșit. De asemenea, văd faptul că ești foarte concentrat pe partea aceasta emoțională din viața ta. Fie ai suferit în dragoste, fie în momentul de față treci printr-o suferință. Pentru alții dintre voi văd aici niște certuri, văd lacrimi, supărare, tristețe în momentul de față. Unii văd că vă încredeți foarte mult în divinitate, vă încredeți foarte mult într-o situație anume, dar este ca și cum ceva s-a sfârșit, ceva s-a terminat pentru alții dintre voi. Simt că e ceva mai mult la nivel emoțional, pentru că, uite, au fost niște certuri, au fost niște discuții și niște măști care au căzut aici. Hai să vedem ce urmează. Urmează aici să apară o persoană foarte bună în viața ta. Poate să fie o persoană nobilă, este o persoană foarte bine văzută în societate. De asemenea, văd un drum pe care îl poți face împreună cu persoana iubită sau o conversație pe care o poți avea. Te afli într-o perioadă în care lucrurile, să știi că vor merge spre bine. Da? Spre bine. Ia să vedem ce-i cu persoana asta. Este o persoană blândă, da? Uite, văd aici că urmează să ai o discuție foarte serioasă cu persoana iubită, dacă ești într-o relație, și este o discuție care va schimba destul de mult cursul lucrurilor. Văd aici că se va hotărî ceva în dragostea ta. De asemenea, dacă ești o persoană singură, văd că apare cineva. Este o persoană care fie lucrează într-o instituție publică, fie este o persoană care are un statut înalt, este șef undeva anume, sau este o persoană independentă din punct de vedere financiar, dar văd o persoană foarte, foarte sigură pe ea. Și uite, văd aici niște discuții pe care le vei avea la un drum sau sunt discuții legate de o mutare împreună, de o întâlnire. Dacă ești o persoană singură, văd pe cineva care este foarte puternic, este o persoană pe care te poți baza, care face mereu drumuri și care se ocupă cu actele. Da? Ia să mai vedem despre ce e vorba. Bun. Văd aici, totuși, în viitorul apropiat, liniște, pace. Văd faptul că vei avea o legătură cu o persoană foarte sigură pe ea, va fi o persoană foarte înțeleaptă. Niște discuții pe care le veți avea aici legate de viitorul relației. De asemenea, văd un bărbat care va iniția toată această discuție sau poate să fie o persoană care cumva este foarte înțeleaptă, are o vârstă sau are o experiență, mai văd aici. Bun. Aici vor fi niște discuții legate de viitorul relației și aici chiar putem să discutăm despre o relație stabilă, despre o căsătorie pentru unii dintre voi sau mai văd aici foarte clar că persoana asta îți va oferi niște vești aici, da? Și veți avea niște discuții în acest sens. Se cere o maturitate în această relație. Dacă ești o persoană singură, văd aici pe cineva care apare, care este deja cu ochii pe tine și care, să știi că va discuta foarte deschis cu tine atunci când te va cunoaște și te va ajuta, îți va lumina mintea, îți va lumina calea și își va dori aici o relație stabilă cu tine, își va dori o relație serioasă, din ce văd, da? Și asta e foarte, foarte bine. Îți va spune un secret. Da? Îți va spune un secret aici și îți va face o invitație să ieșiți undeva. Hai să vedem ce-i cu inelul.
Bun, aici este vorba despre o relație veche pentru unii dintre voi, dar și despre o greutate foarte mare aici legată de o altă relație sau legată de seriozitatea acestei persoane. De asemenea, pentru alții dintre voi, mai ales cei care sunteți singuri, repet, văd pe cineva care vrea ceva serios, vrea ceva stabil. Mai văd aici că cineva tot a amânat ceva anume, tot a stat, a așteptat să vină timpul potrivit, să vină momentul potrivit. Hai să vedem pe bani și carieră, cum stau lucrurile acum pentru tine. În momentul de față văd că ai multe oportunități din punct de vedere profesional, ți s-a deschis o ușă, ți s-a deschis o oportunitate. Poate chiar îți cauți un loc de muncă și aici să știi că sunt șanse să găsești. Vezi că ți apar niște semne și vezi că pe acolo pe unde e drumul mai ușor, pe acolo e drumul tău, pe acolo trebuie să mergi. De asemenea, din punct de vedere financiar, văd aici că ți se deschide o oportunitate, știi tu ceva, dar încă nu este de tot și uite, văd foarte mult noroc, foarte multă bucurie pentru tine pe bani sau bucurie legată de un loc de muncă pentru alții dintre voi. Aici văd că vei semna un contract în viitorul apropiat și va fi nevoie să fii foarte echilibrat. De asemenea, este posibil să primești bani din două părți sau va fi nevoie să îți faci mai multe economii, să ai mai multă grijă cum cheltui banii. Chiar o perioadă pentru tine foarte bună din acest punct de vedere. Da? O perioadă bună. Soluția, să știi că vine aici într-un moment în care nu prea vei mai înțelege ce se întâmplă cu viața ta, dar este important să te concentrezi pe oportunitățile care apar. Aici mai văd un drum pe care cineva vrea să-l facă spre tine. Văd un drum pe care îl vei face pentru a rezolva ceva legat de cariera ta, legat de viața ta, niște bani care îți pot veni de la drum. Și uite, văd aici o femeie care te va ghida, o femeie care te va ajuta foarte mult. Este ca și cum ai niște persoane sfinte, ai niște persoane speciale care te pot ajuta din punct de vedere profesional sau din punct de vedere financiar. După acest drum, să știi că se clarifică multe. Bun. Mai văd aici abundență, văd aici bucurie pentru unii dintre voi. Și văd o veste bună, uite, legată de un proiect pentru unii dintre voi sau chiar o veste bună legată de o nouă reputație, un nou statut. Unii dintre voi poate vă gândiți serios aici să vă căsătoriți sau poate să aveți un copil, dar uite, dacă ești femeie, aici este clar că lucrurile devin mult mai sigure pentru tine. O călătorie pe care vrei să o faci, fie pentru a te distra, fie pentru sufletul tău, fie un proiect în care vrei să te bagi. Mai văd și o călătorie în scop profesional aici pentru unii dintre voi. Da. Da, sunt niște proiecte, sunt niște lucruri pe care tu aici le ai în desfășurare și care să știi că vor merge extraordinar de bine. Da? Ai persoane alături, ai persoane care te ajută. Să vedem în casă și în familie. Bun, în momentul de față, văd aici că ești preocupat de viața profesională a unei persoane sau, mai bine spus, alții dintre voi aveți prieteni pe la muncă, văd, sau persoane împreună cu care faceți diferite activități. Ai speranțe mari legate de casa ta, legate de stabilitatea ta, de inima ta, dar uite că aici să știi că ți se deschide o oportunitate, lucrurile încep să se lege pentru tine și reușești să depășești acest obstacol, reușești să depășești această situație. Unii puteți să locuiți undeva la înălțime, la un etaj foarte înalt sau într-o zonă montană. Ia uite, un mesaj pe care îl primești, un telefon, niște vești care apar pentru tine. Ori ai prieteni care sunt la distanță de tine, ori discuți foarte mult cu prietenii tăi prin intermediul internetului, prin telefon. Mai văd aici pentru alții dintre voi că sunteți persoane foarte, foarte cunoscute. Atenție puțin pentru că sunt și persoane care vă invidiază în jur și asta nu prea îmi place mie aici.
soluție pe care o găsești prin intermediul unui bărbat, dacă ești femeie. Iar dacă ești bărbat, să știi că ai un noroc foarte mare aici și rezolvi o problemă importantă. Mai văd pe cineva care ia un tratament în momentul de față, un tratament medicamentos sau ai legătură cu prieteni care poate se ocupă cu zona aceasta medicală, farmaceutică. Da? Apare aici o noutate plăcută pentru tine. Fie apare o nouă persoană în casă, în familie, fie cunoști o nouă persoană. Da? Și uite, eu văd aici foarte multă abundență pentru tine din punct de vedere financiar și poate rezolvi ceva legat de casă, legat de o mașină, legat de anumite lucruri. Da? Chiar dacă, așa cum am mai spus eu, totul nu e clar, oricum se rezolvă toată situația. Hai să vedem surpriza. Care e surpriza ta? Wow! Surpriza pentru tine vine cu un adevăr, da? Este o situație foarte ciudată în care ești și din care nu prea mai înțelegi nimic și uite că acolo ți se pune cumva o oglindă în față, cumva se face lumină. Surpriza chiar vine aici într-un moment de cumpănă. Un moment de cumpănă. Surpriza vine din partea unui prieten și niște vorbe pe care cineva ți le oferă și tocmai pentru a nu te pierde, dar văd aici că este ca și cum îi cer cuiva un sfat și persoana asta îți arată niște lucruri care îți vor clarifica foarte mult ceața din mintea ta, problemele pe care le ai, haosul care este acolo în tine. Da? O încurcătură poate să apară pe neașteptate, dar uite, surpriza pentru tine vine aici legată de o călătorie, legată de o schimbare majoră care vine în viața ta. Uite, o surpriză foarte plăcută văd aici. E o întâlnire cu o femeie, din ce văd. La o vreme de amiază. Uite, surpriza vine și din partea unui bărbat, da? Fie afli niște minciuni, fie afli niște lucruri, fie atenție la un bărbat pentru că te poate trăda sau poate face, știu eu, diferite lucruri. Niște vești pe care le primești aici. Este ca și cum intri în contact cu o persoană mai spirituală sau cu o persoană care știe multe. Și afli acolo niște informații care te cam dau puțin peste cap, da? Este ceva legat de un drum la o vreme de seară, de un timp. Da, uite, deci tu aici primești niște vești, fie sunt vești care vin din zona spirituală, prin persoanele din jurul tău, prin oamenii din jurul tău, dar sunt lucruri care, uite, te vor elibera dintr-o situație, da? Și lucrurile vor lua o cu totul și cu totul altă întorsătură în viața ta. Da. Un drum magic sau o surpriză la drum mai văd aici. E ceva legat și de zona ocultului, deci nu știu dacă poate vrei să-ți spună cineva ceva. Uite, mulți bani pentru tine. Surpriza e cu mulți bani. Bun, hai să vedem puțin și un mesaj din partea îngerilor romantici. Uite, trebuie să te eliberezi de fosta iubire sau cineva trebuie să se elibereze de o fostă iubire aici. Și cineva trebuie să lase puțin controlul deoparte. Ori tu, ori cealaltă persoană. Și mai ai un mesaj flirt, da? Deci ești foarte bine susținut prin a flirta cu ceilalți. Și uite, suflet pereche, chimie, ați chema sufletul pereche. Clar aici că sufletul tău pereche poate să apară, dar este important să renunți la trecut, este important să ieși cu mintea de acolo. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.
Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.